Salutare lume și bine v-am găsit la episodul cu numărul 3 din Flatout 2. În acest video o să facem un derby pe cea mai grea mapă, presupun, cu Cursar. Cred că o să mai continui această serie de episoade până la episodul 5 sau 10. Apoi o să fac o serie cu Call of Duty 2. Vă spun restul amănuntelor după ce termin, ca să fim concentrați la acest joc. Mișto! Am și mie puțin să da contează că ești praf. Sunt țigan și țăran la volan. Stai mă pe oleu, ce l-am călcat, ce l-am încălecat, ca pe un cal sălbatic. Foarte sălbatic. Când eram mic am călicat o vacă, vorbi serios. Da, să nu mai vorbim despre amintirile mele. După acest derby, cred că o să facem și o întrecere. Da, întrecere. Sau cascadorie. Mai bine cascadorie decât întrecere. Sau poate pe amândouă? Nu. Cascadorie. Așa. Că l-a pus în fața mea, lol. Vă spun lucruri despre Call of Duty 2. Va urma o serie de episoade, cred că 30-31 de episoade va avea. Are lag jocul. Așa. O să vă placă acele episoade. Vor fi amuzante, vor fi interesante. Dacă n-ați jucat niciodată Call of Duty 2, o să vă placă până o să vă arăt. Așa, Sofia Martinez, cred că a murit. Cred că eu o să câștig. Dar trebuie să îmbușesc de ceva repede. Să mă îmbușească el. Și mai sunt eu cu zăbală ăsta. Dar am câștigat. Am câștigat. Așa, acum stunt cascadare. Pam. Hai pe asta. Asta îmi place. Și mașinuța aia. Continuăm. Skip tutorial. Să începem. Ce am atâta viteză! Da. Prima o să fie în vorbi serios. Serios! Ești pe marginea lui. Trebuie să merg cam încet. Înțeleg acolo. Cu tare. Oh, da. Oh, da. Face și el un salt. Triplu șurubă.